24 mai 2001 a avut loc cel care ar fi trebuit să fie cel mai frumos eveniment din viața a doi tineri israelieni, care, după ceremonia în care și-au legat destinele prin căsătorie, au sărbătorit în Palatul Versailles, o clădire de lux, de 5 etaje. Totul decurgea perfect, când în jurul orei 22:45, ceea ce părea a fi o petrecere superbă și fericită, s-a transformat într-un coșmar de neimaginat. Podeaua a cedat și majoritatea celor 650 de persoane prezente au căzut în gol. În acea noapte au murit 23 de persoane, iar 380 au suferit leziuni grave, printre care aceeași mireasă, care a avut grave probleme la coloana vertebrală. Teribilul incident a fost cauzat de proasta calitate a materialelor de construcție. Deci, toți administratorii firmei care a ridicat clădirea au fost condamnați pentru ucidere din culpă. Pe 19 septembrie 2016, un băiat își conduce liniștit mașina pe străzile din Georgia, Statele Unite ale Americii, când surprinde un eveniment șocant. Datorită camerei auto, dashcam, totul a fost filmat. În jurul orei 3:30 dimineața, băiatul a sunat la poliție după ce a văzut cum o fată este băgată cu forța într-o mașină, doar că lucrurile aveau să devină mult mai complicate de atât. Priviți cu atenție. I'm not chasing him, but somebody needs to get the guy pulled over. He's breaking every traffic law there is. His hood is up right now because I'm going to stop again. And he damn near killed this girl. So, yeah, I'm not chasing him, but you need to get some out here to get this guy pulled over. I don't know. I'm trying to get them called in. They're not doing any fucking thing. După o scurtă oprire, mașina urmărită de băiat pleacă în viteză, până când șoferul pierde controlul automobilului și se lovește de parapet, probabil din cauza eforturilor fetei de a-l opri, moment în care aceasta este aruncată sau se aruncă afară din mașină, dar bărbatul se grăbește să o ridice pentru a urca înapoi, chiar dacă fata nu pare a fi tocmai în regulă. După alte câteva minute de urmărire, mașina se oprește, iar fata este lăsată să coboare. She's still out of the car. He got back in the car. He's leaving her. There's a car behind me. They can take care of her. I'm going to follow this guy. He left her on the side. Băiatul pierde urma mașinii, care este găsită însă de polițiști pe un câmp, reușind să-l găsească pe proprietar datorită numărului de înmatriculare, descoperind că acesta făcea parte dintr-o organizație care se ocupa cu prostituția, iar în acea noapte a încercat să o oblige pe fată să lucreze pentru el. Imaginați-vă cum este să vă treziți dimineața și să observați că fiul dumneavoastră,
nou născut, a dispărut. Mai exact, a fost răpit. Asta s-a întâmplat unei familii din Noua Zeelandă, care, pe 9 august 2017, a sunat la poliție pentru a denunța răpirea propriului copil de doar 11 zile, după ce au fost vizionate imaginile surprinse de camerele de supraveghere. Din fericire, copilul a fost găsit și recuperat doar 7 ore mai târziu, după ce a fost identificat răpitorul, iar identitatea acestuia face ca fapta să fie și mai șocantă. Mai exact, era vorba de Nedina, cea care a fost angajată pentru a avea grijă de copil, în timp ce mama acestuia se afla încă în spital, iar tatăl era la muncă. Terifiant este că pentru a fi angajată ca și babysitter, femeia a postat pe rețelele sociale mai multe poze în care arată că este însărcinată și că așteaptă un copil, doar că nu era adevărat, aceasta fiind doar o tactică pentru a convinge o familie să o angajeze. Nedina a fost condamnată la doar 3 luni de închisoare și la plata a $2000 familiei ca și daune morale, o condamnare absurdă pentru astfel de faptă, pentru o astfel de persoană care și-a premeditat cu atenție acțiunile și care, cel mai probabil, va recidiva până își va atinge scopul. Depresia este o boală foarte periculoasă, mai ales pentru persoanele mai slabe, putând deveni o afecțiune mortală, precum în cazul unei fete din China, cunoscută pe Instagram cu numele Jojo Tsai, care în 2014 a început să posteze pe profilul său 10 de conversații pe care aceasta le-a avut cu iubitul ei de atunci. În chat vorbeau despre pasiunile comune, despre numeroasele cadouri pe care și le făceau, despre vacanțele împreună și mai ales despre cât de mult se iubeau. Nimic ciudat, până când, câteva luni mai târziu, după publicarea ultimei conversații, fata revine cu un nou mesaj în care scrie că băiatul a lăsat-o pentru o altă fată. După 6 ani de relație, spune că încearcă să-și refacă viața, să se vadă cu alți băieți mai frumoși și mai bogați, dar că nu poate merge mai departe deoarece se gândește mereu și doar la fostul iubit și că promisiunile de a fi împreună pentru totdeauna, probabil, le va putea uita doar când va muri. Din acel moment, Jojo a mai publicat 13 postări în doar 2 zile, toate dedicate fostului iubit, în care apare cu un bandaj pe ochi, probabil din cauza daunelor suferite după prea multe ore sau zile de plâns. Iar în descriere, aceasta spune că foarte curând, zâmbetul său nu va mai putea fi văzut niciodată de nimeni. Pe 7 martie, ultima postare, această poză și un text, ambele înfiorătoare. Jojo scrie că singurul său obiectiv după ce va muri va fi acela de a-l turmenta pe fostul iubit, până ce și acesta va muri, astfel încât să fie împreună pentru totdeauna.